tot mai multe cereri de la transportatorii auto referitor la interdicție care se va impune de pe Eu vreau să, totuși, să fiți poate colaboratorii dumneavoastră mai insistenți. Mai ales cu parcarea și de autobuze la Rompetrol. Știți dumneavoastră despre care vorbesc. Cunoaștem, domn primar, se activează în domeniul dat, se depistează și documentează. De la întâi, conform dispoziției dumneavoastră, ați emis-o, de la întâi martie, în comun cu alți colegi, să întreprindem măsuri la depistare, documentare, captare. Nu, așa de pe 1 martie, asta e altă problemă. Eu am înțeles. Se documentează zilele, fost în dreptate de mersul la Agenția Națională Transport Auto. Șoferii sunt diferiți. Acolo sunt mai multe autobuse care prestează servicii în obicei și cele de... Se documentează. Duminică, când am fost eu, erau cel puțin 4. Într-un singur moment. Cel puțin 4. Ieri, când am trecut pe la amiază, erau 3 microbuze. Autobuze mari, autocare sau microbuze? Microbuze. Nu, autocare, acolo în altă oră, pur și simplu. Dar eu, pur și simplu, nu înțeleg. Eu știu că omul, când e amendat, a doua oară nu prea strage el acolo, dar am aflat că ei, adică toată lumea știe că ei lucrează fără licență și nu prea înțeleg cum e posibil. Asta nu ține de competența poliției, ține de licență. Nu, asta eu știu, da. Noi, cei ce ține de marcaj, indicatoare și ține de competența poliției, noi documentăm cazul de dat. Dar la locul parcării noi tot nu putem umbla, da? Poftim încă o dată? Locul parcării. Că parcarea, chiar dacă chipurile pentru transport auto, care ar utiliza serviciile benzineriei, ar fi acolo totul altceva. Dacă înainte, în articolul 238 alineatul 2, se prevede sancțiune în formă de amendă și cu aplicarea punctelor de penalizare, acum este numai amendă. Punctul deja nu mai este. Nu, păi dacă nu o să putem noi cu forță nici dumneavoastră, nici alta să rezolvăm problema, cred că din cauza benzinăriei cei de la Rompetrol o să le impunem la toate benzinăriile impozit mărit. Nu, eu înțeleg chestia asta, că e spăcon vecul, asta eu deja știu. Так было всегда, испокон веку, asta eu înțeleg, la bălți așa e. Mărim impozit. Și că acolo se face cu totul altă activitate. Și toată lumea știe, toată lumea vede, dar nu este tac, ce se face. Dar toți, și Rompetrol, și Lukoil, și nu este Ventur, toți o să ghide mai mare. Numai pentru benzinărie și ei. Stă vis-a-vis autogară, stă aici încă o autogară. Și? Nu, dar vedeți, eu vă spun, asta e problema sistemică și nu numai de faptul despre locul și el vorbesc. E parcarea și e despre care toată lumea vorbește la centralele astea noapte. Toată lumea știe. Și? Eu trebuie să-mi duc amendă. Nu, deci mai departe.